Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi despre conjuncția dintre Uranus și Jupiter, marea conjuncție dintre Uranus și Jupiter, și vom parcurge influența acestei energii pentru fiecare zodie în parte. Vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi și ce nu să lăsați deoparte. Emisiunea aceasta va avea două părți pentru a fi mai ușor din punct de vedere tehnic să încarc clipul pe YouTube. Prima parte va conține semnele astrologice de la Berbec la Balanță, iar cea de-a doua de la Scorpion la Pești. În partea de introducere voi vorbi despre ce înseamnă la nivel general această conjuncție dintre Uranus și Jupiter, conjuncție însemnând faptul că planeta Uranus și planeta Jupiter sunt una lângă cealaltă. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru că v-ați abonat, pentru că sunteți aici pentru sprijin și pentru mesaje. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like dacă doriți să mai vedeți și alte mesaje pe alte subiecte în viitor. Conjuncția dintre Uranus și Jupiter se petrece în semnul Taurului. Taurul este un arhetip de pământ, este energie fixă și ne vorbește despre materie primă, despre resurse materiale, resurse primare de care noi avem nevoie să trăim și să supraviețuim. Tot sub arhetipul Taurului găsim și corpul fizic, găsim și zona de confort, găsim și siguranța noastră în planul fizic. Uranus este inovația, este scânteia, este explozia, este tot ceea ce putem descrie ca neprevăzut. Iar Jupiter este arhetipul care mărește, care extinde, care dă amploare lucrurilor. Sub influența planetei Jupiter, lucrurile au tendința de a se extinde neașteptat de mult. Această conjuncție este foarte importantă, întrucât o întâlnire dintre Uranus și Jupiter se produce odată la 14 ani. Ne putem uita la anul 2010 să vedem ce s-a mai petrecut atunci în viața noastră, însă în Taur, exact cum se regăsește acum, ultima dată s-a produs în anul 1941. La nivel general, așa, pe vremea aceea, umanitatea traversa perioada celui de-al doilea război mondial. Cele vremuri, omenirea traversa o schimbare majoră la nivel de politică, la nivel de alianțe și la nivel de industrie. Totul de atunci a fost ca și o cauză, iar efectele le vedem în ziua de astăzi. Uranus vorbește despre evoluție și despre progres, despre tot ceea ce ține de inovație, despre rețele mari, despre întreaga lume. Putem regăsi întreaga lume aici, rețele de oameni mari, instituții mari, bancare. Taurul vorbește despre partea financiară, așadar ne putem aștepta în perioadele ce vin la transformări, la chestiuni care pot părea imprevizibile sau instabile în zona financiară. Întrucât Jupiter este o energie benefică, poate veni această conjuncție cu un lucru foarte bun. Deopotrivă, poate fi și o chestiune care poate aduce pierderi, dacă nu suntem atenți și ne surprinde. Ideal în viață este să fim conștienți de tot ceea ce se petrece în jurul nostru, tocmai de aceea mai bine suntem informați decât să nu știm și să fim surprinși. Uranus reprezintă tot ceea ce ține de informație, dar Uranus este rebeliune, este neprevăzut. Jupiter și energia sa extinde foarte mult. Jupiter la nivel mundan vorbește despre chestiuni geopolitice, despre planul internațional, despre străinătate și despre imaginea de ansamblu. Putem de asemenea să regăsim întreaga lume sub acest arhetip. Această conjuncție poate veni cu schimbări majore la nivel de nutriție, la nivel financiar, la nivel de zonă de confort. Este o schimbare care se produce cu sau fără voia noastră și cu care indicat ar fi să ținem pasul, dar să fim și foarte pregătiți. Vor apărea foarte multe schimbări la nivel politic și în zona alianțelor, pentru că această conjuncție generează de fapt un lanț de evenimente.
Avem ascendentul momentului în țara unde eu locuiesc, în Pești, iar în Pești am vorbit despre conjuncția dintre Marte și Saturn. Saturn este și el coguvernator de Vărsător, unde în acest moment se regăsește Pluto. De ce fac toată această analogie? Pentru că Uranus este guvernatorul Vărsătorului, unde Pluto în această conjunctură este în tensiune cu Soarele din Taur. Taurul are acum energie, deci primește toată atenția. Atenția este pe resursele noastre primare, pe resursele noastre materiale, pe bani, pe iubire, pe zonă de confort, dar și pe ceea ce mâncăm, pe ceea ce avem noi nevoie ca să trăim, să supraviețuim. Marte este guvernatorul Berbecului, unde în acest moment este nodul nord, Chiron, Mercur în perioada de retrogradare, dar și Venus. Și tot acest stelium, adică această infuzie de energie în berbec, trasează o nouă direcție la nivel de umanitate pe care se poate merge, un potențial pe care noi putem să îl manifestăm sau nu. Uranus în conjuncție cu Jupiter vorbesc despre trezire, despre conștientizări pe care înainte poate nu le aveam. Iar Marte și Saturn, despre care am vorbit, care este un alt ciclu de viață unde va trebui să stai consistent, să aloci energie, să fii responsabil, să te ocupi neapărat de niște lucruri, sunt în casa a 12-a. Casa a 12-a care indică izolare, care indică mentalul colectiv. În acest moment, fiecare dintre noi în parte poate beneficia de revelații, să spunem așa, pentru că este un beneficiu. Energia lui Jupiter este benefică și ne poate aduce o trezire, o conștientizare majoră despre lume, despre cum se petrec lucrurile. Se pot întâmpla și la nivel subtil, dar se pot vedea și la nivel de plan fizic. În balanță, în semnul opus berbecului, este în acest moment nodul sud. Și nodul sud vorbește despre a împărți eu în raport cu ceilalți. Vorbește despre ceilalți. Ceilalți fac asta, iar eu gândesc cu capul meu, pentru că Mercur este în perioada de retrogradare și și-a tăiat conexiunea cu mentalul colectiv, metaforic vorbind. Pentru fiecare dintre voi dedicat, această conjuncție va aduce influențe și schimbări majore pentru următorii 14 ani și va fi foarte interesant să urmăriți lucrurile care se petrec, să faceți o comparație și cu anul 2010 pentru a vedea ce puteți schimba, cum puteți beneficia și cum puteți fructifica pentru voi la nivel personal această conjuncție. Deopotrivă, de la nivel personal, microcosmos, ne uităm și la macrocosmos și la ce se întâmplă în lume, pentru că suntem toți implicați în acest joc al vieții. Se închid cicluri vechi și foarte vechi, pentru că vorbim despre 8 decenii aici, 80 de ani, din 1941 până acum și vedem, asistăm cumva, suntem contemporani cu o nouă paradigmă, cu o nouă modalitate prin care lucrurile pot căpăta contur de acum înainte, pentru noi personal, dar și la nivel de umanitate. Jupiter în mai își va schimba semnul, este ultima strigare pe care o face aici la nivel de resurse, iar Uranus se va asigura cumva că va zgudui tot ceea ce este vechi. Tot ceea ce noi acum avem în atenția noastră și lucrurile pentru care noi acum depunem un efort, cumva se vor clarifica, se cern situațiile în viața noastră, însă nu așa picându-ne din cer, ci noi trebuie să depunem un efort, noi trebuie să avem o inițiativă, noi acționăm, așa materializăm prin intenție și acțiune, nu prin a ne gândi sau a ne imagina doar un potențial foarte favorabil pentru noi înșine. De ce mai este importantă această conjuncție? Pentru că se produce pe data de 21 și gradele la care se întâlnesc aceste două planete sunt tot la numărul 21. Și în Lenormand pe 21 avem muntele, iar în tarot lumea. Lumea care vine și spune desăvârșire, încheiere a unui capitol, dar pe care îl închei liniștit, să spunem.
cu inima împăcată. Iar muntele vorbește despre obstacole, despre provocări pe care le-ai tot avut și dacă vrei o schimbare în bine în viața ta, acum, uitându-te la această reacție în lanț la nivel cosmic, poți folosi în avantajul tău toate aceste influențe pentru a-ți schimba realmente viața. Și da, și tu, și eu, și noi toți putem acționa înspre binele nostru al tuturor pentru a produce această schimbare, întrucât toți vedem ce se întâmplă în lume în acest moment prezent. În următorii 2 ani, în mod cert, vom vedea efectele imediate și ale acestei conjuncții, dar și ale conjuncției despre care deja am vorbit, dintre Marte și Saturn, și va fi foarte important ce decizii luăm noi acum cu mintea limpede, pe cont propriu, gândind pentru noi înșine și pentru binele suprem al nostru, al tuturor. Pentru Berbec, să vedem ce aduce această conjuncție. Pentru voi se petrece în casa a doua, a banilor voștri, a modalității prin care voi vă câștigați banii, a resurselor primare, materiei prime, a responsabilităților. Și aici vine cu schimbare. Vine cu nevoia de a îmbunătăți acest aspect din viața voastră. Este loc de mai bine. Este ceva vechi aici care trebuie să plece și în acest moment aveți nevoie de curaj, vi se spune curaj să faci această schimbare pentru a îți asigura confortul, pentru a trăi mai mult decât pentru a supraviețui. Vorbim aici despre faptul că Jupiter guvernează casa 9 a voastră și casa a 12-a a voastră. În casa a 12-a aveți tiparul neamului vostru, rănile transgeneraționale, și casa a 9-a propria voastră credință, chestiuni internaționale politice, elevarea voastră, înțelepciunea voastră, educația voastră înaltă, feeling-ul vostru, intuiția voastră. Sunt 2 case puternice. Una este a norocului, iar cealaltă este a karmei de neam, a karmei colectivului, a inconștientului colectiv, rana inconștientului colectiv. Și în consecință, aici undeva voi aveți un blocaj la nivel de stimă de sine, de valoare, sau la modalitatea în care voi prețuiți, puneți preț, valorificați resursele voastre, fie cheltuiți foarte ușor, fie sunteți foarte economi, și toate aceste lucruri au o cauză mult mai profundă decât aceea la care vă gândiți voi în acest moment prezent. Vă poate aduce această conjuncție un contract de căsătorie, poate pentru unii desfacerea unui contract de căsătorie, o relocare în străinătate sau din străinătate în țara natală, încheierea unor chestiuni legale, a unor procese, surprize de tot felul, dar care au scopul în acest moment de a vă pune pe o nouă traiectorie, de a vă ajuta pe voi să depășiți obstacolele muntelui, de a ajunge la un final fericit, la desăvârșire prin arcana lumea, de a vă elibera de un control, de ceva de care voi depindeți. Poate fi un nou serviciu, un nou loc de muncă pe care nu credeați că îl puteți avea, nu vă credeați capabil că puteți avea și un alt fel de slujbă, de serviciu. Pot fi lucruri legate de educația voastră, pot fi publicații, poate fi un fel de prestigiu. Acest lucru se va aplica mai bine pentru cei care au ascendentul în Berbec, însă energia este dedicată pentru ascendentul Berbec, Soare Berbec, Lună Berbec, indiferent că voi aveți o altă configurație astrală. Așa se face horoscopul. Să vedem acum. Venus, guvernatoarea acestei case, se află în Berbec, la voi. Deci aveți atracție magnetică, ușurința de a trece peste niște obstacole, capacitatea să treceți cu mai multă voință, determinare și curaj peste anumite obstacole. Ia uite, să strălucești, să ieși din mulțime, să fii mândru și individualitate. Pentru Berbec este un nou capitol foarte puternic care încheie ceva ciclu karmic colosal, care are legătură cu neamul, cu familia, poate și cu mama și cu pântecul mamei și cu emoții negative preluate din copilărie până acum, cu stres legat de partea financiară, de banii voștri.
Atenție la credința voastră despre bani, despre cât credeți că meritați. Undeva există un program al sărăciei. Foarte mulți avem așa ceva. 10 de spade. Încheierea acestui ciclu covârșitor, acestui ciclu de oboseală, de epuizare mentală. Vedeți? 10 de spade. 2 de spade. Este poate un moment de confuzie pentru voi, acum, în prezent. Simțiți că ceva nu este în regulă și aveți capacitatea să faceți lumină. Să faceți un pas înapoi. Dacă vreți să faceți un pas înainte, în aceste zile, în aceste momente, este important prin casa a 12-a să reevaluați puțin niște lucruri. Poate să vă întoarceți cu gândul la 2017, poate să vă întoarceți cu gândul acum 14 ani, să vedeți cum se leagă viața voastră de acum, evenimentele de acum cu cele de atunci, pentru a căpăta claritate. Un pas înapoi înseamnă asul de spade, 10 merge către 1, 2 înapoi se duce către 1, deci 11, da? Viitorul vostru, planuri noi de viitor. Pot apărea aici pentru că această casa 11 este guvernată de Uranus și are legătură cu planurile mele, idealurile mele. Cum le pot schimba pentru că mi este frică. Este o frică de noutate și de necunoscut. 4 de spade. Momente de liniște va aduce vouă această conjuncție sau din liniște, pentru că voi sunteți cumva turați la maxim și eu sunt berbec și știu ce spun. Uite și succes. Este și uite, teama de bani și uite și 8 de spade. Ca să vedeți cum se leagă informația. Deci teama aceasta de necunoscut, berbecilor nu prea le face bine, deși ei acționează și ulterior gândesc. Uite, de data aceasta, energia momentului vă spune, gândește-te puțin și acționează prudent, pentru că vei avea succes, dar trebuie să te eliberezi de frica ta de ziua de mâine. Ce se întâmplă mâine sau ce se întâmplă dacă? Ce fac dacă? Această afirmație pe voi vă încurcă, iar Uranus în acest moment prezent va aduce prin alianța cu Jupiter capacitatea de a vă descurca indiferent de orice situație. Opuneți rezistență la schimbare, apare aici o schimbare pentru unii dintre voi, o perfecționare sau ați fost crescuți sub critică și ați dorit mereu să fiți perfecți, să primiți validarea celor din jurul vostru, să confirmați, să vă dovediți valoarea. Această conjuncție vă eliberează de aceste blocaje. Faetonul. Progres pentru berbec. Această conjuncție aduce o nouă identitate. Puterea să fii tu însuți. Puterea să faci lucrurile, dar gândite de tine cu capul tău, așa cum simți tu, fără gura lumii, fără influențe din exterior. Poate aduce și bani această conjuncție, vedeți? Nu fac bani pentru că mi-e teamă atunci când îi cheltui, mă gândesc la bani, ce fac dacă rămân fără bani. Eliberează-te de această structură învechită și gândește-te că orice ar fi, tu reușești. Mai luăm o carte să vedem ce ne aduce această alianță, această surpriză. Este o noutate în viețile noastre și trebuie să navigăm. Ce ne aduce această conjuncție? Ne face pe noi din spectator regizor. Ne face pe noi din spectator observator. Ne aduce capacitatea de a vedea faptul că suntem în percepție și că trebuie să ne schimbăm în perspectivă modalitatea de a gândi. Și anume, să ieșim din identitatea pe care o avem și să înțelegem cât de puternici suntem și să vedem că de fapt avem capacitatea de a tăia ce nu ne convine și de a aduce noutate în viețile noastre ori de câte ori există nevoia, pentru că orice ar fi, energia berbecului este forță. Avem capacitatea să depășim aceste lucruri. Și renaștere. O nouă viață.
Convingerea că putem. Această conjuncție va crea situații, cadre, contexte, va aduce persoane care ne vor declanșa nouă gânduri, emoții, pentru ca noi să evoluăm. Despre asta este vorba, despre progresul de a-ți face tu singur viața, de a-ți schimba narativa, povestea de viață. Pentru Taur, pentru voi, dragii mei, această conjuncție se produce în casa întâi a voastră. Eul meu, viața mea, dorința mea. Este o schimbare totală și radicală pentru voi. Jupiter pentru voi guvernează casa 11 a idealurilor, a planurilor de viitor, a grupurilor sociale din care faceți parte, a anturajului, dar și casa a 8-a. Casa 8-a este o casă instabilă, casa 8-a este casa fricilor noastre, casa temerilor noastre, care în acest moment vor începe una câte una să iasă la suprafață, pentru ca noi să ne aliniem de fapt la potențialul nostru cel mai înalt, la planurile noastre de viitor, la traiectoria noastră cea mai bună. Vorbim aici despre resurse împărtășite, despre instabilitatea partenerului la nivel financiar sau despre câștiguri ale partenerilor noștri de care acum putem beneficia și noi. Pentru unii dintre voi poate aduce siguranță, poate aduce tăierea unor relații, eliminarea unor relații care au codependență pentru un viitor mai bun, eliminarea toxicității, a abuzului din viața voastră, achitarea unor datorii, bani, mai pot aduce aceste influențe astrologice în acest moment, pot aduce poate niște cheltuieli neprevăzute, dar care, odată achitate, sunt bine achitate. Pot veni către voi niște bani prin colaborări, da? Prin resursele celorlalți, mai ales dacă aveți genul acela de venituri pasive. Atenția este pe voi înșivă și această conjuncție va aduce prilejul să vă schimbați radical viața. Să vedem. Să-ți găsești vocea. Taurul guvernează chakra gâtului, vocea, capacitatea de a articula, de a spune ceea ce îmi doresc, de a te exprima, de a te deschide, de a cânta, dacă aveți talente artistice, pentru că Taurul este guvernat de Venus și Venus este energie artistică. Dacă aveți de gând să vă faceți operații estetice, atenție la ceea ce vă doriți, pentru că s-ar putea să fiți încântați sau s-ar putea să vină cu surprize. Pentru investiții, da, pot fi mici speculații pe care le puteți face în acest moment, care vă pot aduce câștiguri. Ideea de bază pentru voi este libertatea de a te exprima liber, este o expunere, este o atenție pe tine. Venus îți va aduce mai mult curaj, te va ajuta să elimini timiditatea, vei fi mai încrezător. Judecata, reevaluarea vieții, restabilirea unor planuri de viitor noi planuri de viitor, noi oameni în viața ta, alături de care să faci niște lucruri, eliberarea de o vină. Este eliberarea de o povară aici. Pentru unii dintre voi va fi ceva de genul: și uite că n-am fost eu de vină pentru toate astea. 2 de spade, ca și la berbec, poate aveți legătură cu berbecul, unii dintre voi sau planete în berbec natal, posibil unii dintre voi să aveți Mercur în berbec sau Venus în berbec. Eliminarea fricilor, teama de necunoscut. Dacă sunt în siguranță, este tot timpul un dacă, să vedem ce facem dacă. Eliminarea acestui concept al lui dacă. Teama aceasta de necunoscut și de neprevăzut, cu un pas înapoi, cum am spus și la berbec, către asul de spade. Mai multă voință, mai multă determinare, mai mult curaj să spui ceea ce gândești, să împărtășești cu familia ta, cu grupul tău, copiii tăi, fără să-ți fie teamă, sau să ai grijă la faptul că s-ar putea în următoarea perioadă cuvintele tale să aibă foarte multă putere și să nu-i rănești pe ceilalți. O împăcare poate fi cu cineva. Regina de spade.
granițe personale, educație, contracte noi, încheierea unor colaborări, fără să te gândești la ok, și acum ce fac, garanția că poți face mai bine de atât, sunt câștiguri materiale pentru voi. 10 de bâte, uite, te eliberezi, te poți elibera, evident cu voia ta, prin intenția ta, de lucruri toxice din viața ta, de niște datorii, de niște credite, de cineva care a fost în viața ta precum o căpușă și tu ai dus tot greul. 8 de monede și asul de cupe. Să muncești pentru tine, să investești în tine, să îți recapeți încrederea în tine și asul de cupe, pentru că există vindecare, pentru că există o nouă iubire, poate fi o căsătorie, pentru că Jupiter guvernează și casa a noua, poate fi o nouă slujbă religioasă sau poate fi un divorț. Toate aceste lucruri, pentru că avem și Regina de Spade aici, sunt posibile. Este o nouă etapă în viața voastră. Ești un nou tu, un alt nume. Râul, ce frumos, să mergi pe fluxul apei, să mergi natural cu fluxul. Este renaștere. Vezi, aici totul în viața ta e verde, este sănătate, atenție la sănătate. Pentru unii dintre voi poate fi eliberarea de o boală care a fost cronică, care a venit neașteptat, vindecarea, un remediu care apare acum, în următorii ani, ceva foarte inovativ, ceva foarte avangardist. Poate fi acel lucru, ceva natural, ceva medical. Pentru alții dintre voi este o relocare, iar pentru alții dintre voi este alchimie la nivel interior. Eliberarea de atașamente, de codependență și de persoane care v-au blocat. Ceva ce ți-ai dorit foarte mult, această conjuncție îți poate aduce această noutate. Dacă sunteți artiști, cântăreți, vă poate aduce faimă dintr-o dată, ceva neașteptat să ia amploare. Uite, și din nou vocea, n-am un cuvânt de spus, nu sunt auzit, nu sunt băgat în seamă, vorbesc la pereți, atenție, vi se va da atenție, veți avea atenție, folosiți-o înțelept, veți avea o voce, veți avea putere. 8 de monede, voi singuri veți face aceste lucruri. Vor apărea situații, dar muntele este al vostru de traversat, poate în solitudine, poate voi cu voi înșivă, dar această vindecare, da? Inima voastră se umple de bucurie și vă eliberați de tot ceea ce v-a îngreunat până acum viața. Scăpați de o povară. Pentru gemeni, această conjuncție va avea loc în casa a 12-a, dar casele pe care le guvernează Jupiter sunt casa 10 și casa 7. Casa a 12 este casa inconștientului colectiv, este casa traumelor preluate încă din pântecul mamei, este moștenirea noastră energetică și genetică. Este o casa izolării, casa frustrărilor pe care acum le poți elimina din viața ta. Casa 10 este casa carierei și casa 7 este casa relațiilor conștiente 1 la 1, casa contractuală. Am spus mai devreme că au fost aici conjuncții anterioare care au pornit cicluri de viață. Pentru voi, această conjuncție poate aduce eliminarea unor traume, schimbarea la nivel de carieră, dacă ați moștenit pe cineva și ați avut același serviciu toată viața sau vă identificați cu vreunul dintre părinți. Acum puteți scăpa de acel tipar, puteți tăia acel cordon energetic. Pentru alții dintre voi poate aduce la nivel de relații contractuale, de orice natură, fie ea și căsătorie. Mici șocuri sau schimbări, trebuie să închei ceva, trebuie să trec la un alt nivel. Poate fi o separare, poate fi o a doua șansă. Nevoia de a sta de vorbă sau o hotărâre importantă în viața voastră acum care vă schimbă numele de familie din casa 10-a. Un nou statut social poate fi aici. Sau trebuie să închei această profesie, trebuie să schimb ceva. La voi se aude un motor, nu am cum să evit zgomotul de afară.
trebuie să schimb ceva, mi închei aici socoteliile cu o anume profesie și trebuie să mă apuc să fac altceva. Poate eu am fost obișnuit să fiu angajat pentru că așa au fost mama și tata și de acum înainte voi face altceva, sau poate am avut două exemple diferite la mine în familie și de acum eu mă hotărăsc către ce merg pentru următorii 14 ani. Poate fi pentru unii dintre voi pensionare, retragere, un nou serviciu, o nouă carieră. Ceva la nivel de autoritate, voi ca autoritate în viața cuiva sau o autoritate din viața voastră acum dispare în sensul că deveniți voi mai independenți, mai puternici, pot fi aici bonusuri, poate fi o remunerație mai mare, pot fi profituri mai mari pentru voi aici, pot fi contracte și colaborări noi, neașteptate, care să vă aducă o creștere financiară. Pentru unii poate fi popularitate pentru voi fără efort, ceva din ce faceți așa să ia dintr-o dată amploare sau în sfârșit să vă fie recunoscute niște merite pentru care voi ați lucrat de o viață. Îmbunătățirea aptitudinilor, elevare, uite, muncă, carieră și răscruce de drumuri. Vedeți că toate lucrurile acestea sunt conectate și interconectate și cărțile astea ale mele magice. Ceva la nivel de carieră se schimbă, la nivel de menire a sufletului. Poate lucrați într-un domeniu, dar voi vreți să faceți cu totul și cu totul altceva. Și în opoziție cu casa aceasta a 10-a a carierei stă casa a 4-a. La voi în casă, poate vă solicită prea mult activitatea profesională și trebuie să faceți o schimbare. Unii dintre voi puteți chiar să vă schimbați locuința. Sunt niște lucruri pe care acum le încheiați, niște lucruri pe care le-ați cărat realmente în spate și se facilitează această oportunitate de schimbare în viețile voastre. Poate relația voastră a suferit din cauza carierei pentru unii dintre voi. Uite, un final de drum. În curând veți desluși noua cale pe care mergeți. Sau este timpul să puneți stop unor situații. Asul de monede, o nouă carieră, poate fi antreprenoriat, poate fi pe cont propriu, poate fi schimbarea departamentului, poate fi un nou serviciu, poate fi o nouă țară. Este o îmbunătățire, dar aici vedeți că va fi nevoie de un efort susținut de voi înșivă. Toată harta aceasta astrală strigă închidere de karmă. Noi avem, toate viețile noastre sunt karmice, de la zi la zi. Sunt, cum să vă spun, ca la 100 de metri garduri în atletism, mai sar câte unul și sunt din ce în ce mai aproape de menirea mea, de desăvârșirea mea, de eliberarea mea. Din confuzie, există oportunități pe care fie până acum nu le-ați văzut, fie nu le-ați băgat în seamă, sau aici este oboseală, este apatie, este saturație față de locul actual de muncă și a venit vremea să luați niște hotărâri importante pentru această schimbare care vă asigură vouă un viitor mai bun, astfel încât voi să fiți sănătoși la nivel mental, emoțional și fizic. Uite, și soluția. Și dacă vă vine greu să faceți schimbarea deodată, o puteți face în etape. Asta spune 6 de spade. În ritmul vostru, în etape, avem asul de bâte, se vor crea niște ocazii, să știți, pentru ca voi să acționați. Aveți asul de bâte, da? Un început nou. Și 3 de spade. Veți avea tendința să vă autosabotați. Voi aveți o mare lipsă de încredere în voi înșivă. Nu sunteți conștienți de capacitatea voastră. Aș îndrăzni aici să spun și o să o fac. Este lipsă de cunoaștere de sine pentru unii dintre voi și a venit vremea să deveniți conștienți de voi înșivă, pentru că acest 3 de spade este victimă atunci când nu sunt conștient de mine însumi sau însămi și cineva îmi spune ceva, intru în rolul victimei. Deci este înălțare, este eliberare, este, ba da, mai vreau să mă joc cu tine, nu-mi iau jucăriile și plec acum. Vreau să trec, vreau să renasc, vreau să fiu mai bun de atât. Și progresul, 8 de bâte, foarte multă noutate în zona carierei, foarte multă noutate în zona relației sau mă mut, da, dintr-o relație într-alta, închei o relație și încep alta. A venit vremea să prind curaj să fac aceste lucruri. Toate aceste scenarii se pot aplica în viețile voastre. Pentru unii dintre voi este respectul.
pe care îl câștigați după o lungă perioadă de timp și intimitate, senzualitate și să mă conectez cu cineva. Poate din cauza carierei n-ați avut parte de o relație stabilă până acum pentru că ați fost dedicați acestei zone sau poate relația voastră la nivel intim nu mai funcționează foarte bine și a venit momentul, în loc să vă complaceți în această situație, să aveți parte de o discuție, să preluați voi responsabilitatea sau să preluați acel rol al omului care trebuie să facă ceva, să aveți curaj, dacă până acum vă mulțumeați cu ceea ce vă oferea viața, acum trebuie să faceți această schimbare pentru a vă simți în siguranță în intimitatea voastră, dar și la locul de muncă, pentru că și relația cu locul nostru de muncă, cu profesia noastră, este tot una intimă între noi și profesia noastră. Sau încrederea de a investi într-o relație, în a doua șansă sau într-o altă carieră sau în cariera mea de acum. Dacă totuși mai vreau să lucrez aici, este timpul să depun un efort consistent pentru a avea respect, pentru a fi recunoscut, pentru a avea parte de prosperitate în viața mea. Pentru rac, această conjuncție se produce în casa voastră a 11, în casa idealurilor, a țelurilor înalte, a meritelor, a bonusurilor, a grupurilor sociale din care faceți parte. Jupiter pentru voi guvernează casele 9 și 6, casa credințelor, a studiilor înalte, a străinătății, a înțelepciunii, dar și casa care vorbește despre rutină, despre sănătate, despre spațiul de la locul de muncă și despre mentori. Pentru voi această conjuncție vine cu noroc chior, cu schimbarea planurilor de viitor, cu capacitatea voastră, cu acea doză de curaj necesară să faceți niște investiții, fie în voi, în persoana voastră, fie niște investiții care au legătură cu viitorul vostru. Pentru unii dintre voi poate însemna un nou titlu, o nouă titulatură, poate veni această conjuncție cu o cerere în căsătorie, poate veni această conjuncție cu extindere la nivel internațional, poate veni această conjuncție cu eliberarea din niște procese, cu câștigarea unor procese, a unor litigii, cu o sănătate mai bună, cu capacitatea de a vă vindeca de ceva ce a persistat, ce a fost ca un munte. Este o eliberare, poate fi și eliberarea din rutina mea de zi, din căsnicia mea religioasă cu tine, dacă asta vă doriți. Putere la nivel intuitiv, psychic strength, este vocea interioară din voi, este conectarea cu câmpul de energie. Și aici avem scut, talisman și lumină. Acea lumină, prin casa credințelor, uite, voi sunteți cumva binecuvântați, sunteți cumva sub această mână a destinului care vă ajută, da, să o luați pe o altă cale. Este noroc pentru voi, această conjuncție aduce noroc. Evident că ea vine cu surprize, vine cu lucruri care pot să ia amploare foarte, foarte repede, dar în egală măsură această schimbare vă zguduie puțin rutina, s-ar putea să vă mutați dintr-un loc într-altul, să vă mutați chiar din casa în care locuiți acum, dar poate veni și cu un nou copil, poate veni și cu nepoți, poate veni și cu aflarea veștii că ai voștri copii au niște lucruri bune, câștigă niște titluri dacă fac performanță și așa mai departe. Pentru voi este foarte benefică această conjuncție, atât că la voi este nevoie de foarte mult curaj, deși sunteți un semn cardinal, sunteți de apă, pentru voi lucrurile se mișcă mai greu. Uite, curajul să faci o schimbare. Ți se transformă viața și la nivel de credință și la nivel de lipsă de putere, de control, dacă ești controlat, dacă ai un partener gelos, dacă ceilalți cumva au avut până acum autoritatea asupra ta, aceste lucruri în acest moment se schimbă. Putem vorbi aici despre achitarea unor datorii, a unor credite, despre niște investiții pe care le poți face acum. Uite, un copil, dacă nu puteau fi acolo copii în familie, puteți deveni părinți, procreați, 8 de monede, ascensiune la nivel profesional, ascensiune la nivel financiar, niște bani care se pot întoarce către voi, extindere la nivel internațional, mai poate fi aici pentru voi.
și 4 de cupe. Trebuie doar să vreți. Aceasta este o casă a Scorpionului și este pentru voi după cum urmează. Îmi este frică să fac o schimbare pentru că, uite, data trecută nu mi-a mers bine. Da, dar dă-ți-le când ți-a mers bine, cu ele ce facem? Pentru că al nostru creier este obișnuit să-și aducă aminte partea negativă a vieții. Este evoluție pentru voi aici și noroc. 4 de monede. Ieșirea din percepție, schimbarea percepției cu perspectiva, eliberarea de o karmă, eliberarea de sub papucul cuiva, papucul unei credințe, eliberarea de sub o dogmă, eliberarea de sub o credință a voastră proprie sau a familiei voastre. Este vocea interioară, vă conectați direct voi la sursa creatoare și vă vin niște idei fabuloase. Și 6 de monede. Va fi această perioadă pentru voi fix cât vă permiteți voi să fie. 6 de monede este casa 6-a, unde voi puteți fi foarte abundenți atunci când aveți încredere în voi înși vă. Este făcută cu mâna voastră. Amintiri. Vedeți, voi cumva trăiți din amintiri. Racul este semnul trecutului și este aici o dualitate în voi. Este o opoziție de gânduri și de sentimente, dar pe care acum o puteți echilibra. Foarte mulți dintre voi veți avea curaj să treceți la o altă etapă, indiferent dacă în viața voastră mai există cineva pentru care voi reprezentați o autoritate. Elevare. Urcați, ascensionați, poate fi și ascensiune spirituală, dar niște lucruri care devin accesibile pentru voi acum. Ceva din ceea ce înainte nu puteați face sau unde vă era vouă cel mai frică să acționați, acum lucrurile acelea devin posibile pentru voi. S-ar putea să vi se zguduie puțin pământul sub picioare, dar veți păși pe un pământ nou. Și la propriu și la figurat și luați informația fix așa cum o percepeți acum. Pentru Leu, această conjuncție va avea loc în casa a 10-a a carierei, iar Jupiter guvernează casele 8 și 5. Casa carierei vorbește despre profesie, despre chemarea sufletului aici pe pământ, dar vorbește și despre autoritățile din viața noastră sau despre cum suntem noi ca autoritate în viața cuiva, despre numele și prenumele nostru, despre prestigiul nostru și faima noastră, recunoașterea noastră în plan social. Casa 8-a vorbește despre resursele împărtășite, despre datorii, despre lipsa de siguranță, despre rănile noastre, iar casa 5-a despre creativitate, despre copii, despre entuziasm și bucuria vieții, dar și despre romanță. Pentru voi, pentru că soarele, guvernatorul leului, va fi în acest moment în casa a 10-a, când se produce această conjuncție, este mult mai benefic, în sensul că veți avea mai mult curaj să faceți niște lucruri noi. Pentru unii dintre voi este important aici la nivel de carieră să vă uitați la anul 2018, când poate s-au produs niște schimbări în viețile voastre, atunci când Uranus și-a început tranzitul prin Taur. În anul 2018 posibil să fie apărut schimbări pe care să le aveți și în momentul prezent, care acum se pot reface, se pot relua niște situații sau puteți ieși din acest ciclu din 2018 până acum pentru a începe altul nou de acum înainte. Pentru foarte mulți dintre voi va fi în acest moment despre puterea voastră de a ieși dintr-o rutină, despre frica voastră de neprevăzut sau despre frica voastră care are legătură cu resursele împărtășite, cu banii partenerilor voștri, cu niște contracte și cu niște colaborări pe care le aveți acum în desfășurare. Poate fi acum o zonă foarte stabilă în zona carierei, prin care voi să achitați niște datorii, niște credite, prin care să puteți face un partaj dacă vă doriți un divorț, să împărțiți niște bunuri, dar să aveți curajul, creativitatea că puteți începe ceva nou. Pentru voi va fi strălucitor acest eveniment astral în acest moment prezent, va aduce noutate, tot ce ține și de copiii voștri, va fi foarte benefic, veți vedea niște schimbări în viețile lor, fie veți putea voi avea încă un copil, deși nu vă așteptați, pentru că asta înseamnă Uranus, ceva șoc, nepregătiți am fost când s-a întâmplat evenimentul, sau nepoți, sau copiii voștri acum pot avea copii la rândul lor, ceva de genul acesta, dar voi să nu știți că ai voștri copii, spre exemplu, își doreau asta. Mai poate fi aici vorba despre copilul interior din voi care vindecă o mare traumă. Veți avea
curaj să vă desprindeți de ceva, de niște atașamente foarte toxice, de persoane narcisiste, unii dintre voi, să vindecați o rană mare, o rană mare a voastră. Să te conectezi la puterea ta interioară și la eul tău supraconștient, la spirit, pentru a începe să fii creator, în loc să fii aici, în această constrângere socială sau în închisoarea minții tale. Vorbim aici despre intuiție, despre mesaje, despre comunicare, despre faptul că te poți extinde, poți spune lumii întregi ce gândești, dacă asta ți este meseria, dacă lucrezi în jurnalism, spre exemplu, sau uite cum fac eu aici YouTube. Sunt foarte multe lucruri care pot apărea. 2 de spade care a apărut pentru aproape toate semnele până acum, chiar dacă nu știi care ți este următorul pas, nu te grăbi, fă un pas înapoi și uite-te la situațiile din trecutul tău, analizează tiparele, pentru că tiparele îți vor arăta concluzia și modalitatea prin care tu poți produce această schimbare în viața ta acum. 8 de spade. Poți ieși din acest blocaj. Trebuie să-ți dai seama că blocajul în care te regăsești în acest moment este produs doar de mintea ta și de gândurile tale, de propria ta credință. De ce crezi tu despre tine? Sau de ce te-au făcut alții să crezi? 6 de bâte. Noroc și reușită. Garanția că ești în siguranță să începi lucrurile la care visezi, să faci lucrurile pe care ți le dorești, evident pentru binele suprem al tuturor și al tău și al tuturor. 3 de bâte. Lucrurile care vin acum către tine, vine soarele, strălucește soarele, tu ești strălucirea, leul înseamnă strălucirea, voința inimii tale se poate îndeplini, o iubire nouă în viața ta, un copil nou, creativitatea ta, munca ta de până acum dă roade, devii o autoritate, devii numărul 1, devii faimos într-o oarecare măsură. Și 10 de monede, abundență, răsplata pentru munca ta de o viață, poate fi aici pentru unii dintre voi, merite, recunoștință, faimă, succes, stabilitate la nivel financiar, poate partenerii voștri câștigă niște bani care acum vă aduc vouă această stare de prosperitate, fermă, muncă manuală, muncă în industria alimentară pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că ați plantat anterior niște semințe și acum trebuie să mergeți să culegeți recolta. Poate fi inclusiv achiziția unei case într-o zonă rurală, dacă ăsta vă este gândul și dorința. Mă așez la casa mea și în sfârșit sunt stăpân pe bunurile mele. Bancă, poate fi un credit, să vă temeți să faceți un credit pentru o casă, pentru a vă îndeplini un vis, poate fi pentru unii dintre voi aici, dar energia momentului vă spune că trebuie să aveți curaj și să vă gândiți că oricum, dacă ceva se întâmplă la nivel global, ne afectează pe toți. Deci lăsați această frică deoparte. Pentru alții dintre voi este achitarea unei datorii. Vin către voi niște bani, un fel de noroc prin care acum să reușiți să achitați niște datorii și să vă îndepliniți visul. Angajament. Angajament prin partenerul vostru, uite, fidelitate, poate fi și fertilitate, poate fi și să cunosc pe cineva nou. Să avem acum această doză de respect reciproc, să ne așezăm la casa noastră și să trăim fericiți până la adânci bătrâneți. Mai poate fi aici. Contracte noi pe care le puteți face, colaborări, venituri pasive, soarele, guvernatorul vostru, garanția că puteți face bani, că puteți avea parte de prosperitate, un acoperiș deasupra capului și un om alături de care să experimentați bucuria vieții. Să vă fie de bine. Pentru Fecioară, această conjuncție are loc în casa a 9-a, iar zonele pe care le guvernează beneficul Jupiter sunt casa a 7-a a relațiilor și casa a 4-a a spațiului locativ. Această conjuncție pentru voi se petrece în casa a 9-a, a legăturilor cu străinătatea, a planului internațional, a juridicului, a chestiunilor legale, a educației înalte, a propriei voastre credințe, dar și a înțelepciunii.
unde pot apărea tot soiul de surprize care să vă zguduie vouă nivelul de credință sau care să vă mute dintr-un loc într-altul pentru propriul vostru beneficiu. Casa 7 are legătură cu parteneriatele noastre, cu contractele noastre, relațiile noastre conștiente 1 la 1 sau cu căsnicia noastră. Iar casa a 4 cu spațiul locativ, cu părinții, cu trecutul. În acest context, pentru unii dintre voi aici pot fi revin acasă, mă mut cu părinții mei sau mă eliberez în sfârșit toate și pentru totdeauna de sub umbrela părinților mei și sunt propria mea autoritate, propriul meu stăpân. Pot fi pentru voi aici proprietăți noi, vindeți o locuință, achiziționați altă locuință, o primiți moștenire, o lăsați moștenire, pot fi studii noi, să vă înscrieți la facultate, poate cunoașteți pe cineva, în sfârșit vă mutați alături de cineva și relația voastră devine stabilă, da? Ceva se încheie la nivel de relație, instabilitatea și devine totul mai stabil. Sau dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva în viața voastră acum. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre niște litigi, despre niște procese pentru case și așa, acelea în sfârșit ajung la o finalitate. Uite, să-ți îmbunătățești skill-urile, muncă, carieră și răscruce de drumuri, o schimbare la nivel de carieră. Dacă lucrezi în străinătate sau poate să lucrezi în străinătate sau să începi să lucrezi de acasă, dar printr-o formă mai elevată. Pentru alții dintre voi poate fi o catedră, să studiați ceva și să predați mai departe, niște cursuri online pot fi, să lucrați de acasă. Pentru alții dintre voi poate fi reconversie profesională, dar care acum vă asigură vouă un nivel de trai mai bun. Una peste alta pentru voi vorbim aici despre soluții la acele provocări pe care le aveți voi de tipul munte. Pajul de spade. Minte foarte ageră, soluții în permanență. Gândim la tot soiul de lucruri, ne vin idei noi despre cum să facem să reușim. Mai ales dacă aveți provocări de genul financiar. Pentru alții dintre voi este o desprindere de un imobil sau în sfârșit reușesc să achit niște datorii, reușesc să închei niște contracte care mie mi-asigură un nivel de trai foarte bun alături de familia mea. Pentru alții dintre voi este vorba despre evoluție, despre îmbunătățirea realmente a capacităților voastre, a skill-urilor voastre, a aptitudinilor voastre pentru a putea avea parte de această elevare, pentru a putea urca profesional. 2 de spade a ieșit aproape la toată lumea. Chiar dacă nu știm unde ne duce drumul, important este să facem un pas înapoi și să o luăm de la început. Pentru foarte mulți dintre voi este un moment de răscruce. Este un moment în care să iei o hotărâre. Ce fac? Merg înainte sau rămân în această situație care persistă? 4 de spade, ca și la berbec, poate aveți legătură cu cineva din semnul berbecului. Este vorba despre o perioadă de analiză și despre a nu spune nu sau a nu spune nu pot. Și cum pot și cum fac să ies din asta. Această conjuncție s-ar putea să vă zguduie puțin zona de confort și să vă pună pe o nouă traiectorie, chiar dacă în primă fază nu vă convine. Să se închidă ceva la locul vostru de muncă, dar spre binele vostru, pentru că voi veți găsi altceva mai bun și uite, va ține fix de voința voastră, de cât vreți voi să dați, de cât de mult vreți voi să munciți. La voi această idee de a găsi soluții există, dar soluția poate fi una de avarie. Mai bine găsim una de succes. Și regina de cupe. Poate fi o nouă căsnicie, poate fi o a doua șansă în relație, poate fi și un divorț, chiar dacă sunt implicați aici copiii, să am curaj acum sau să-mi dau seama că stau în această căsnicie doar pentru că am copii, să fie acest gen de conștientizare pentru ca în următorii ani să știu ce am de făcut, în următoarea perioadă, în următorii ani. 8 de monede, cavalerul de spade și cavalerul de cupe. Ce iubesc să fac? Pentru că, uite, pot acționa și pot avea rezultate imediate, mai ales dacă iau eu această hotărâre și lucrez la asta. Pentru voi, în următoarea perioadă, va fi foarte important să lucrați la lucrurile pe care le doriți sau care vă fac cu adevărat
plăcere, dar din suflet, din suflet, din suflet. Poate fi vorba despre găsirea unui loc de muncă, dar care să vă placă cu adevărat, să nu mai faceți acest gen de compromis la modul stau aici pentru că îmi plătește facturile, pot să fac mai mult de atât, cât cred că pot, atât fac, sau cât cred că merit, atât voi primi. Este vorba și despre o relație care poate să o ia de la început, poate avea parte de o a doua șansă. Și divinul masculin, forță și hotărâre. Pentru voi, energia aceea a berbecului acum își va pune foarte mult amprenta pe individualitatea voastră, pe independența voastră, pe libertatea de mișcare. Veți avea libertatea de mișcare, să acționați acolo unde va fi atenția voastră în următoarea perioadă pentru a putea ieși din aceste provocări. Forța să mutați muntele din loc. Și forța să recreați povestea voastră de viață. S-a ascuns aici o carte. Poate fi vorba despre industria aceasta a transporturilor sau poate fi vorba despre o mașină nouă sau despre faptul că voi vă conduceți singuri viața, da? Voi sunteți la volan, nimeni altcineva și dacă aveți un copilot, nu el ia deciziile. Despre asta este vorba aici. În loc să vă uitați la viața voastră și ceilalți să tragă sforile sau să ia deciziile pentru voi, a venit vremea ca voi să luați singuri deciziile pentru viața voastră. Astfel veți vedea îmbunătățiri majore, inclusiv creșterea veniturilor și relații stabile, armonioase și pline de iubire. Pentru balanță, această conjuncție se va produce în casa 8-a, iar Jupiter guvernează casele 6 și 3. Ce înseamnă acest lucru? Casa 8 este o casă destul de grea, pentru că are legătură cu fricile noastre, este o casă karmică a subconștientului propriu. Aici vorbim despre datorii, și datorii karmice, dar și datorii financiare, vorbim și despre resurse împărtășite, dar vorbim și despre asigurări și despre intimitate și despre siguranța în relațiile noastre contractuale. Casa 6 vorbește despre rutină, despre sănătate, despre mentorii care pot apărea în viața noastră, iar casa 3 despre efort, despre drumuri, despre gândire și mentalitate. Despre modul în care noi ne deplasăm și ne mișcăm în viață, despre vecini, comunitate, familie extinsă, frați, surori. În acest context, în acest cadru pentru voi, este vorba despre schimbarea percepției voastre asupra vieții, mai ales când vine vorba despre resursele împărtășite cu ceilalți. Aici este o frică foarte mare în legătură cu resursele împărtășite sau cu datoriile, să nu vă faceți datorii, să nu vă știți cu datorii. Această conjuncție va aduce vouă acum oportunitatea să achitați niște datorii, să vă eliberați de o codependență, să vă eliberați de o datorie, să vă eliberați de o povară, dar pentru care va fi necesar să munciți, să depuneți un efort zilnic în rutina voastră și să fiți atenți la cât de echilibrată va fi această poveste pentru voi sau nu. În sensul că va fi necesar să depuneți efort, dar în egală măsură să aveți grijă și de sănătatea voastră. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie șocuri sau să fie acum vindecarea unor șocuri anterioare. La nivel de sănătate sau la nivel de resurse împărtășite, la nivel de contracte, la nivel de oameni care poate v-au trădat, da? Că este o casă scorpionică, așteptările. Se echilibrează cumva balanța, se achită cumva o datorie karmică și odată depășită această datorie karmică, dacă învățați ceva din ea, pentru că avem aici Uranus, conștientizare și Jupiter, înțelepciune, nu se mai repetă, rămâne închisă de acum și pentru totdeauna. Această energie pentru voi este aceea de genul 8 de spade. Blocajul pe care îl aveți voi acum, dacă aveți vreun blocaj, dacă există ceva ce nu funcționează în viața voastră, este prin propriul vostru gând. Vă puteți elibera de absolut tot ceea ce experimentați acum, pentru că doar mintea voastră vă blochează. Să te bucuri de noi începuturi. Pentru voi s-a petrecut eclipsa în opoziție cu energia voastră în berbec, unde am spus au început cicluri noi de viață. Cicluri noi de viață care au rolul și sensul de a vă elibera, de a vă scoate din provocări. Și voi aveți berbecul în casa 7, în casa relațiilor contractuale.
Pot apărea noi clienți, poate apărea o nouă căsătorie, poate apărea o nouă relație, poate apărea un nou nivel mai stabil a relațiilor voastre. Puteți să vă treziți din senin cu o cerere în căsătorie, puteți să cunoașteți pe cineva neașteptat. Viața voastră profesională poate lua o turnură neașteptată, dar toate aceste lucruri vă pun pe o traiectorie mai bună. Aceste lucruri în acest moment pentru voi aduc schimbare și optimism. Este un tranzit foarte bun și foarte benefic pentru voi, care vă ajută să scăpați de frici și de datorii karmice sau de datorii financiare. Aici pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o a doua șansă, despre o remediere, dar pentru care va trebui să depuneți un efort sustenabil. Moartea, transformarea, casa 8-a, se schimbă lucrurile pentru voi, trebuie doar să aveți încredere în puterea voastră de manifestare și foarte mult curaj, voință și determinare să nu vă dați bătuți. Regina de spade, pentru unii dintre voi poate veni cu un divorț, această conjuncție, dar care deschide o nouă viață mai bună, evident. Sau puterea să spun acum ce simt, sau puterea să curăț acum tot ceea ce era disfuncțional în viața mea. Pentru unii dintre voi poate veni cu o sarcină sau puteți deveni bunici sau este acel început nou concret pentru care am plantat deja semințele. Poate fi relație, poate fi afacere, poate fi un serviciu mai bun, câștiguri mai mari. Împăratul, antreprenoriat, poate fi în sfârșit, sunt stăpân pe viața mea, în sfârșit îmi știu identitatea, chiar dacă mă lupt singur aici cu muntele și când voi câștiga, voi fi lider. 10 de bâte, abundență, se restaurează ceva, dacă cineva avea vreo datorie la voi, acesta este momentul prin care puteți spune clar și răspicat, puteți chiar acționa legal acea persoană ca să vă achite acea datorie sau vă eliberați voi dintr-o provocare la nivel de justiție, dintr-o nedreptate. Aici avem relaxare, un parc de distracție care spune că această călătorie s-ar putea să fie așa plină de neprevăzut, dar că una peste alta este rost de voie bună în sensul că vă eliberați și deznodământul acestei povești în care în acest moment vă regăsiți este unul fericit. Cineva vă spionează sau poate voi, înainte de a acționa, înainte de a o lua mereu o hotărâre, aveți nevoie de foarte multe dovezi, de foarte multă siguranță și a venit vremea să aveți încrederea așa, cumva în voi și vă, dar un pic mai oarbă, da, în lucrurile care vă sunt oferite, vă pot apărea oportunități noi sau poate faptul că vă regăsiți în această provocare în acest moment sau într-o provocare anume a fost din cauza că nu v-ați făcut foarte bine temele și ați avut încredere oarbă în cineva și aceste lucruri se schimbă. Sunt aici informații care ies la suprafață, care vă ajută pe voi acum să escaladați acel munte și să îl cuceriți. 4 de monede, eliberare de karmă pe bani, eliberarea dintr-o situație care v-a prins, v-a îngrădit la nivel financiar, asul de spade, justiția își face aici simțită prezența, adevărul iese la suprafață, claritate despre cum să am parte de această familie armonioasă, cum să am această viață fericită și cum să am autoritate în viața mea, să înțeleg cine sunt, să am încredere în mine și să cunosc pe cineva, să intru într-o relație cu cineva sau să-ți mai dau o a doua șansă. Și nebunul o iau de la început. Este o resetare pentru voi generală, formidabilă. Este o nouă viață. Trebuie doar să aveți încredere în acest nou început care se arată aici pentru voi, pentru că vă duce către prosperitate și abundență. Dar intenția este a voastră. Voi sunteți catalistul, voi va trebui să depuneți acest efort pentru câștiguri mai mari și pentru fericire.